Salutare toată lumea, numele meu este de la aici. Acesta este primul meu videoclip de materie gaming și ceea ce o să postez mereu, adică numai gaming o să postez, pentru că m-am gândit mult la chestia asta, să fac videoclipul ăsta sau să nu fac. Și am zis să-l fac pentru că fac ce-mi place. Și înainte să trecem la videoclip, vreau să vă zic câteva lucruri despre mine. Sunt Andrei, am 13 ani, îmi place fotbalul, gaming-ul, vlogging-ul și multe altele. Și să vă zic și câteva, cum să zic eu, dezavantaje de calități, nu știu cum să le zic. În primul rând, sunt bărbăit, răruit și cea mai grav am polii foarte mari și de-aia respir poate mai greu sau așa, dar am spus și vă, să nu ziceți că sunt bolnav sau ceva, nu, doar de-astea polii. Deci haideți să trecem la video. Ce vom face în videoclipul de astăzi? În videoclipul de astăzi vom face un videoclip cu care vom juca Naruto Storm 4 cu caracterele normale, adică cele mică, de exemplu, nu luăm noi pe Naruto în varianta Six-Pace, îl luăm pe care ne pică. Cred că v-ați prins de ideea care vreau să zic. Și vom juca tot cu un caracter random și pe o mapă random. Deci haideți să dăm. Caracterul nostru va fi bad guy, poate activez o porți, așa versus. Va fi easy win, tot mapa random, așa am vorbit. Nu-mi place deloc mapa asta. Aici e avantajul lui. Bă, dar nu e prea avantajul meu, că pot să fac doar taijutsu. Bă, degeaba încerci că mai e cel mai bun la taijutsu. Și pot să fac videoclipul ăsta să-mi iasă de 200 de ore, adică să le editez foarte bine, dar nu o să fac asta pentru că vreau să se vadă că sunt începător. Și da, sunt începător, recunosc. Înainte de asta vreau să vă zic. Asta vreau să vă zic. Să spuneți în comentarii dacă se aude prea tare. Să dau joc mai încet în episodul viitor. Așa. Capul plâng pe picior. Uite-l, bă, și face chakra. Și da, sunt Andrei și nu prea știu să editez pe calculator. Am mai spus asta și pe TikTok. Oh my god. Hai că rupem. Câștigăm primul meci. Dacă câștigăm primul meci, suntem tari. Hai că câștigăm, bă. Mi-a făcut concluzii pripite. Aha, stai că activez eu Asuka. Ha. N-am mai auzit de asta, sincer, că nu sunt eu prea mare fan guy. Mighty guy. Până aici să cu o mână la spate, adică ce vrea să zică? Că ne batem cu mână la spate, mamă, nu câștigăm. Mamă, am intrat în 7 porți, nu? Oh my god. Eu vin, nu știți cine e mai guy. Gata, hai că rupem. Și să spuneți dacă vreți episodul viitor, gata, finish-ă. Și să spuneți dacă vreți episodul 2 să fac cu Roblox sau alt joc. Pentru că, sincer, nu este de vârsta mea de Roblox, dar chiar îmi place Roblox-ul și creatorii care joacă Roblox. Adică n-am nicio problemă, băi, joc video. De, oh my god, ești copil de 5 ani, te joci Roblox. Hai, dați-mă, joc Roblox. Acum mai facem un mesaj să ne fiți ceva OP și ne pică Fu. Dar îmi place varianta asta. Dar de când are Fu, Rinnegan și Sharingan. LOL, tot cu Fu. Îți jur că n-am făcut eu nimic, tot Fu a picat. Vă jur. Oh my god, tot Fu a picat. Bă, acum tot mă apare, nu? Băi, ești nebun, nici nu o să știu care sunt eu aici, o să fie problema. Aia zic, cred că asta sunt eu, adică nu prea știu. Bă, dar oare Fu asta care are Sharingan și Rine? Aia sunt asta roșie, bă, și mă patinceam degeaba. Gata, am prins ușa.
Da, e cam plictisitor meciul ăsta. Cum am zis, să scrieți în comentarii, dar dacă vreți să-mi editeze cineva videoclipurile, ca să iasă mai calitativ așa. Nu trebuie să fii cine știe ce editor, să știm așa un pic. Și dați un follow ca să ne creștem și noi comunitate, că îmi doresc să fiu youtuber de mult. Și da, nu o să uit niciodată pe nimeni, oricât de mare și ajunge, nu o să uit niciodată pe nimeni. Am rău că o să ajung mare, adică maxim 1000 de abonați, cred că o să ajung. Dar nu din primul videoclip, din primul. Nu zicem că doar fac 1000 de abonați sau ceva de genul. Oricum și pentru asta vă mulțumesc mult, pentru că fără voi nu cred că voi putea ajunge acolo. Oh my god, ce se întâmplă? Wow, bă, sunt șorloban. Mă, dacă îți dau una, că-i dau te-ai juciul ăsta. Dacă câștiți trebuie să dați like, neapărat. Obligatoriu. Lume, dacă vreți dați like, dacă nu, nu puteți da. Dacă nu, nu dați like. Depinde. Easy voi. Mai facem un moment și după aia încheiem și noi acest video, că mi se pare că e destul de lung. Da, eu n-am venit așa. Ne va pica. Nu mai jucăm cu asta. Ne va pica. Oh my god! Naruto Uzumaki, dar n-are nici stage mode, nimica. Pentru că acolo. Dar nici cineva s-a auzit de undeva că e foarte greu gen să joci cu Kakuzu sau să-l omori, dar hai să vedem. Mi se pare că Naruto l-a omorât pe Kakuzu, cum ar fi s-a aliniat astfel. Hai că greu dacă e. Putem, bă, frate, și noi să facem un stage mode, ceva Rasengan. Un stage mode, ceva, sincer. Oh my god, man. Îți bagi joc de mine. Serios că îți bagi joc de mine? Hai să te văd, jocule, din ce ești făcut, hai. Uite-mă ce s-a venit! Mamă, dar nu e destul de bun pe taijutsu. Așa, Rasengan, aia zic. Aia zic. GG. Mamă, ce aproape eram. Hai că terminăm cu ultimata, terminăm și noi meciul bine sau nu? Așa, dați un like pentru finalul ăsta, că chiar mă chinui să fac. Și dacă va apărea videoclipul pe YouTube, va apărea. Eu am fost The Lion și v-am salutat pe toți.